Bună, bine v-am găsit pe canalul lui ForDog. Astăzi vreau să vă arăt unde și cum țin mâncarea câinelui și a pisicii. Da. Prima oară a câinelui. Aici avem sacul de mâncare, care cântărește 10 kg, dar acum am mâncat din el. Apoi aici are niște hrană umedă. Aici Dentastixul și 4 conserve. Așa. Și aici îi țin mâncarea lui. Sunt afară pentru că m-am pus să fac ordine printre lese, printre mâncare, să văd ce folosesc și ce nu. Acum la pisică, adică la Kitty, boabele le țin într-o găleată și aici are niște pliculețe cu cărniță și ai cu ce îi pun în bol. Da, la pisică îi țin într-o găletuță și la câine într-o cutie ca să nu fie dezordine mare, să fie împrăștiate. Așa, acolo după cum vedeți sunt lesele, hamurile și ce a rămas de la Tara. Da, aici avem două pisicuțe, nu sunt amele, dar da, cam atât și cu acest videoclip.